Nu am apărat numai pentru statul Nicolescu. Din el am apărat principii. Din el am apărat, de fapt, principiul neamestecul sau independența justiției. Am vrut, dorim o justiție profesională, o justiție în care să nu se amestece nimeni, o justiție profesionistă, o justiție care să-și facă treaba în liniște. Asta am dorit pe la Argeș și nimic altceva. Și cine este vinovat să plătească? Nu apărăm pe nimeni decât principii. Să plătească însă după o justă judecată și o hotărâre definitivă și irrevocabilă. Numai atunci poți să spui că un om este vinovat. În continuare, eu aș vrea să uităm acel episod pe care nu l-am mai vrea niciodată în România, nicăieri. Suntem în față, acum, în fața unei construcții, Uniunea Social-Liberală. Stimați colegi, nu este o construcție numai a partidului sau a partidelor respective. Este o construcție pentru România. Este o construcție pentru români. Este o construcție pentru sat. Fiindcă problemele cu care le confruntăm în România nu sunt de natură liberală, social-democrată. Sunt problemele oamenilor și ele trebuie să fie rezolvate indiferent de doctrină. Și cred că este de datoria noastră, a clasei politice actuale, să venim și cu altceva decât se oferă acum. Sigur că existența unui partid politic se justifică în primul rând prin dorința de a accede la putere. Este logic. Dar după ce a luat puterea și pui în locul celei pe care i-a luat, să facem împreună istorie. Să participăm la această construcție cu toată convingerea noastră că va fi bine, lăsând o parte orgolii și punând în fața noastră numai problemele cu care le confruntăm. Așa să ne ajute Dumnezeu. Și pentru că dacă reușea să distrugă Partidul Social-Democrat, reușea să-și desăvârșească atacul pe care îl dă în fiecare zi împotriva coloanei vertebrale a țării, coloană vertebrală care înseamnă armată, care înseamnă educație, care înseamnă sănătate, care înseamnă autorități locale, tot ceea ce ține o țară. Mulțumesc dumneavoastră pentru înălțimea politică de la care ați discutat și ați înfăptuit acest gest politic de astăzi și nu pot spune decât că faptul de a fi diferiți, unii de stânga și unii de dreapta, trebuie să ne dea mai multă forță. Pentru că istoria și țările, destinul lor, sunt schimbate de oameni care au convingere. Și astăzi, dumneavoastră,